ziua. Deschid lucrările ședinței ordinare a Consiliului Local al Municipiului Vașcani. Arătăm că aceasta este legal constituită. Sunt prezenți 15 consilieri, 15 în sală și 3 online. La ședință participă domnul Rătăi Cristian, viceprimarul Municipiului Vașcani, reprezentanții serviciilor din aparatul de specialitate al primarului și mass media. Dau cuvântul președintele de ședință. Bună ziua! Ne-am întâlnit astăzi în baza dispoziției numărul 245 februarie 2024 al primarului Municipiului Pașcani, care au convocat în ședință ordinară Consiliul Local astăzi 12 februarie la ora 2. Ordinea de zi formată din cele două proiecte care au fost comunicate pe e-mail, dezbătute și avizate în ședința reunită pe comisie desfășurată astăzi la ora 12. Dacă sunteți de acord cu ordinea de zi, cine este pentru? Domnul Grigoriu? Pentru. Domnul Olariu? Domnul Olariu, ne auziți? Pentru. Telefonul. Nu am auzit. Spune pentru. Nu se aude. Sunteți pentru? Pentru. Domnul Grafiței? Pentru. Mulțumesc. Ordinea de zi a fost aprobată. Proiect de hotărâre numărul 1 privind relocarea agenților economici care dețin contracte de închiriere în termen de pe terenul de proprietatea publică a Municipiului Pașcani, situația în piața Valea Strada Cefirișilor numărul 4, tendențiată în planul de apasament prevăzut în anexa numărul 1 pe planul de execuție lucrărilor privind realizarea obiectivului de investiție la amenajare piața Strada Cefirișilor numărul 4, în Municipiul Pașcani, județul Iași, pe terenul de proprietate publică a Municipiului Pașcani, situată în piața Vale, strada Cefirișilor numărul 4, evidențiată în planul de amplasament, prevăzut în anexa numărul 2. Avizele comisiilor, vă rog. Comisiile favorabile. Mulțumesc. Sunt înscrieri la cuvânt? Da. Discuțiile au avut loc cu comisiile. Mai sunt. Mai faceți încă o dată? Da. Vă rog, domnul. Irina. Da, intrat și ridicat ca și problemă în ședință pe comisii. Am spus că o să vin și în ședința de plen a Consiliului Local cu gândul că primarul va intra online. Deci sunt două proiecte de hotărâri de importanță majoră. Dumnealui a lăsat proiectul de hotărâri, a lansat proiectele de hotărâri și nu-l văd nici online, nu-l văd preocupat de această problemă. Sigur, așa cum am spus și în ședința de pe comisie, vreau să întreb, din punct de vedere juridic, Irina, dacă este nevoie de votul Consiliului Local pentru relocarea aceasta, având în vedere că terenul este al pieții, din punct de vedere administrativ, este al pieții, nu are alte destinații. Deci este platou unde se poate amplasa tonete, chioșcuri și așa mai departe, pe bază de licitație, pe bază de relocare, de mutare. Întrebarea mea este, din punct de vedere juridic, e absolut necesară astfel de hotărâri de Consiliu? Nu vorbim de licitație acum, vorbim de relocare. Licitația deci am fost la de principiu. Da, pentru că modificăm amplasamentul și modificăm și suprafața. Dacă cu siguranță v-ați uitat în conținutul hotărârii. Și nu o puteam modifica prin act adițional? Păi act adițional trebuie aprobat de Consiliul Local, că sunt modificări care nu sunt prevăzute din contractul inițial. Dacă ar fi fost modificări aprobate din contractul inițial, clauze din contractul inițial, ar mai fi fost necesară hotărârii din Consiliu. Dar astea nu sunt prevăzute. Nu m-am uitat peste regulament să vedem dacă clauzele astea nu erau prevăzute, nu erau prevăzute nu, și în regulament. A preluat din contract din regulament. Bine. Care regulamentul de funcționare vis-a-vis de spațiile acestea pe care se alocă... Mă referiți la regulamentul pieții? Da. La regulamentul pieții nu conține niciun fel de clauze vis-a-vis de închiriere. Acela se referă doar la... cum se vezi, la comentul. Activitatea de funcție.
Sigur, noi tot ce a fost legat de piață am votat aproape întotdeauna pentru rezolvarea acestei probleme, pentru că e proiect inițiat de noi, știți în ce fază l-am lăsat, în 2021 s-a semnat contractul de lucrări, am mai spus-o și poate prilejurile, acum ar trebui să discutăm de recepția lucrărilor din piață, nu ce fac oamenii cu activitatea din piață și unde îi relocăm. Noi am votat acum o lună de zile o proiect de hotărâre pentru relocare pe cei 3600 de metri pătrați în spate, în spatele pieței, și nu s-a întâmplat absolut nimic de o lună de zile, nici măcar avizul nu s-a luat de la inspectoratul școlar, astfel încât să poată fi Ministerul Învățământului. Astfel încât să poată fi relocați cât mai mulți și cu suprafață cât mai mare în zona respectivă. Avizul cel mult o săptămână de zile, maximum 10 zile putea să fie luat și trecut la amenajat locația. Dar de ce atâta grabă acum? Că de 3 ani de zile trebuia să se gândească că investiția asta va începe odată și odată și trebuie găsite soluții pentru oamenii de acolo. Sigur, deci noi nu am, deci am votat proiectul respectiv, ați venit cu alt proiect de hotărâre, care nu știu în ce măsură va satisface problemele și nevoile comercianților din piață. Ei. Noi, ca să nu spuneți că împiedicăm începerea investiției, vom vota acest proiect de hotărâre, pentru că n-aș vrea să devenim cei care ne împotrivim investițiilor, așa cum se spune de cele mai multe ori, când n-am făcut nimic. Noi am făcut ceva în orașul ăsta. Când am făcut nimic și am lăsat destul. Dar erau niște întrebări pentru primar, să lămurească primarul. În acest moment ne aflăm în următoarea situație. S-au transmis niște, sau s-au dat niște notificări. Cu o săptămână, două în urmă, unde e imperativ, a stipulat acolo eliberarea pieții. Fiind important. Eliberarea pieții. Cum veți proceda în continuare? Le faceți revenire și la... Dar ei se vor muta acolo, eliberat amplasamentul pe care sunt acum. Dacă nu ați votat proiectul de hotărâre, se vor muta acolo pe acele noi amplasamente propuse astăzi. Deci s-au luat chioșcul de aici, acum sunt ce din corp. Cum vă dau așa? Critic, acele notificări produc efect. Da. Ce se elibereze? Locația care a avut. Deci trebuie să o elibereze. Da. Aveți soluționată problema pentru toți cei care trebuie să elibereze? Cred că da, nu? Domnul... Păi, noi venim acum, aprobăm un hotărâre de consiliu și ne întrebăm, cred că da. Da, domnul Cristian, deci, vom consulta-o, vom vorbi cu toți care sunt acolo, de-aia au rămas și spațiu. De asta, tovarășul primar, că îi spun tovarășul primar, că merită, chiar dacă a prins puțin din sistemul ăla, a lăsat un proiect de hotărâre cu atâta importanță, a plecat în concediu și a pasat-o pe ce? Pe vice și pe consiliu. Deci, ca să nu împiedicăm, noi vom vota acest proiect de hotărâre. Întrebarea se pune în cât timp rezolvați problema celorlalți comercianți care nu le rezolvați prin acest proiect de hotărâre. Spuneți pentru cei care nu le veți rezolva problema cu acest proiect de hotărâre, că aici nu rezolvați problema. În acest moment sunt chiar să rezolvă pentru cei care au chioșcul lui Binic, fost în hala nouă. Deci nu veți rezolva, nici cu la acele persoane nu le veți rezolva. Toți au loc acolo, numai că au spate. Eu vă întreb, în cât timp veți amenaja terenul pe care noi l-am aprobat în suprafață de 3600 de metri pătrați. Imediat ce vă lua imediat termin eu. În cât timp veți amenaja? Pentru că 3600 de metri pătrați sunt mai mult decât 1600 de metri cât e platoul pieții la ora actuală. Atât platoul care pieții în interior fără clădiri e de 1600 de metri pătrați. În cât, deci 1600 de metri pătrați îi duce pe 3600 de metri pătrați. Cu tot cu alei, cu, deci spațiu arhi-suficient pentru desfășurarea activității. Deci trebuie să știe oamenii pentru că, repet, nu veți rezolva și nu vom rezolva problema cu acestei 14-12. Sunt conștienți că astăzi se rezolvă tot. Da. Avem în vedere să continuăm ca așa plăsionat și aia 36 de metri. Asta mai durează. Procedural, un comerciant trebuie să știe, el are un document acum. Ce document va mai primi
ca să îi trimiteți alt document, îl retrageți pe ăsta și trimiteți alt document că ați găsit soluții de relocare? Noi se va face un alt contract, nu? Act adițional la contractul ăla. El va elibera spațiul care acum și se va muta pe altul. Se completează un nu mai, se completează actul ăsta. Deci vorba despre cei care au chioșuri, da? Cei care sunt la moturi vor avea contractul suspendat. Trebuie executivul, deci nu-i suspendat aici. Nu, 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 aici va fi mutat. Deci e vorba de relocare. Relocare. Ce la contractul suspendat? Haideți să-i dăm voie și domnul Lariu, că s-a scăsat până. Domnul Lariu, aveți cuvântul. Se aude? Da. Ce vreau să zic, referitor la modificările care trebuiau duse în regulament. Pentru că noi astăzi aici, din nou, suntem puși în situația în care trebuie să votăm ceva poate trecut de limita legii, dar cumva o mormoleară, i-aș spun eu, cu ghilimele de rigoare, hai să o împachetăm repede pentru că cineva nu a avut timp 3 ani de zile să-și facă treaba. Și cred că regulamentul ar fi trebuit, regulamentul de închiriere și tot ce la piață acolo ar trebui modificat și în același timp și contractul cadru. Pentru că acolo nu avem nimic din ceea ce trebuie și mă refer la contractul cadru la articolul 7, da? Unde spune clar că și se referă la încetarea contractului de închiriere. Deci, spate sau relocare să vin, nu avem nimic. Deci noi astăzi facem așa o moșmoleală ca să zicem că am făcut ceva. Da? Iarăși avem niște diferențe de suprafață sau niște diferențe de amplasament. Astea toate trebuiau să fie puse în regulament. În cazul în care ai un cadru de relocare, se poate face, se poate face aia. Deci noi acum schimbăm locația și le ciuntim contractele, doar contract în sensul că le micșorăm suprafețele cât vrem noi. Dar totuși ar trebui să fie asta prinsă într-un regulament. Dar bineînțeles că nu contează, o facem așa. Pentru că eu mi-aduc aminte că de 3 ani de zile și eu și colegii din PSD cerim că tot am întrebat, l-am întrebat și domnul viceprimar. Aveți soluții pentru relocare? Nu vă interesează, nu-i treaba voastră, ci mai cu ghilimele de oare domnul Brățoi ne spunea, știu că vă plictisesc domnul Brățoi, dar cu adevărul. Ne spunea domnul Brățoi, ne spunea, o să aveți o surpriză. Adevărul că avem, chiar e surprinzător și așa să contrastă cu nimic, da? Altceva, mai avem acolo și un soi de discriminare. Deci facem o relocare pentru cei de pe platou, dar cei din moduri ce fac? Da? Ne trezim că spunem că avem etapa 1 și etapa 2. Știi cineva, mă refer la o consiliere din opoziție, știi cineva ce înseamnă etapa 2 cu etapa 1, în viziunea domnului primar și a domnului viceprimar? Nu știe nimeni. Că toate sunt morcumolite, ascunse, făcute pe sumasă și după aceea se spune, domnule, păi dar o știați? Păi nu știm nimic. Da? Din punctul meu de vedere, ca să nu se mai ajung niciodată la discuții de genul ăsta, ar trebui făcut până acum, pentru că am atras atenția de nenumărate ori. Domnilor, veniți, stăm la masă, discutăm și dispară orice discuții în cadrul ăsta. Dar faceți numai ce vreți, prin aroganța specifică, faceți numai cum vreți. Și noi, astăzi, consilierii locali, suntem puși în fața faptului juridicum în sensul că, păi dacă nu votați, înseamnă că nu vreți să fie locale, nu am găsit soluția, am muncit. Dar nu contează că e legal sau nu legal, îți pui pielea la saramură, ca să-i spunem așa, da? Nu. Trebuie să faci, cum spun eu, să acoperi prin votul consiliului local neștiința, neputința administrației locale. Da? Și ce vreau să întreb? De ce se întâmplă comercianții din moduri? Pentru că aia vor fi dat la partea asta, zic că e un hotărâre astea cu caracter discriminator. Cei de pe platou vor merge mai departe și ceilalți din moduri ce vor face? I-a întrebat cineva ce vor face? De exemplu, ca o soluție, dau și o părere a mine, da?
Dacă ar fi fost într-o discuție și aș fi avut, vă spun eu, curiozitate, de ce spun și consilieri din opoziție, vă spuneam, domnule, încercați să vorbiți postul deoparte, fi moduri să fac așa, moduri să fie împărțiți între ei, ăla de latura de pe cetățenilor, latura de cerim și latura de ce stadion. Oamenii ăștia să fie, vă spun eu, acele renovări să fie făcute în trei etape, da? Și alea, să fac în trei luni, eu terminat o etapă, făcut o data parțială, nu spune, proces de ambalăză parțială, dar nu mă treabă, da? Nu mă interesează cu nimic soata lor. Îi trimitem acasă, pentru că unii toată viața au luat bani de la stat și apar n-au cum i-ar trimite acasă pe toți. Oamenii au familie, oamenii au rat, oamenii au de plătit, oamenii au de plătit impozite, oamenii au destul de probleme. Unii care își au salarii babalii de la primărie, doar unii doar, da? Că se vede și fapt, prin ceea ce vedem astăzi, se vede că nu interesează. Da? Atât am văzut. Mulțumesc. Domnul Rățuie, ați solicitat cuvântul replică. Replică, aș vrea să dau un lămuri. Asta vedere ce a zis domnul consilier Lariu. Eu înțeleg retorica politică, mai ales în acest an electoral. Rugămintea mea este, haideți să discutăm despre. Deci, în momentul în care s-a luat discuția despre piață, am avut discuții, atât eu, cât și domnul primar, cât și consilieri de aici de față, cu comercianții din Piața Vale. S-a dorit o etapizare. Am făcut etapizare, constând în platou și module, după care etapa a doua să se facă hala și platoul din fața halei care o avem acolo. Deci asta s-a stabilit de comun acord cu comercianții și între noi, da? Acum, ca să vii și să spui nu, să mai facem o etapizare la o etapizare, adică întâi o parte din module, urmă altă parte din module, întâi nu avem cum. Pentru că noi predăm amplasamentul în care l-am stabilit în prima etapă, acest amplasament va fi îngrădit, deci se vor amplasa garduri. Deci chiar dacă acei comercianți care stau la module ar dori sau ar avea geamuri să vândă undeva în stradă, la trotuar, nu ar putea să o facă, pentru că se pun gardurile, se împrejmuiește, tocmai în ideea că se lucrează. Nu, să nu fie accidente, să nu fie, mă rog, evenimente nedorite. Este adevărat că nu-i putem mulțumi pe toți, dar vă mai spun încă o dată, stimați colegi, contractele care sunt aprobate de când sunt ele, așa prevăd. Pentru cei care au chioșcuri, deci la teren, contractul încetează, iar pentru cei care au la moduri, la fel, încetează. Acum dumneavoastră spuneți că nu ne-am organizat bine. Sau să suspendem. Încetează. Acum nu ne-am organizat bine. Nimeni nu este perfect, totul este perfectibil. Dar haideți să o gândim. E mai bine să-i trimitem acasă, să suspendăm, să încetăm contractul sau să le mai oferim o șansă. Noi nu facem altceva decât, și cred că aici suntem toți de același consens să-l avem. Dom'le, hai să-i ajutăm. Așa am hotărât. Îi ajutăm cât putem. Pentru că vă spun încă o dată, dacă ar fi după contracte, doamna Jitaru vă poate confirma că nu vorbesc ca eu. Deci ar trebui să-i trimitem acasă. Am discutat chiar și zilele acestea cu comercianți în zona Vale. Sunt nemulțumiți, uneau terenul, suprafețe mai mari la teren, chioșuri mai mari. Dom'le, nu avem, dacă am avea, le-am dat. Într-adevăr, am aprobat cei 3.000 și ceva de metri. Vom lucra și acolo, vom da înainte și acolo. Dezmembrare, aprobări, tot ce e necesar. Vom pregăti și acolo terenul. Dar acum,
Noi oricum trebuie să dăm drumul și la relocarea conductei de gaz. Deci, vrând nevrând, acea conductă de gaz trebuie prima relocată. Deci, chioșcurile oricum trebuie să le scoatem de acolo. Eu vă spun drept, deci vis-a-vis de tot ce se spunea că nu ne-am gândit sau că vom avem soluții și asta, da, am avut soluția din 2021, când am spus foarte clar, haideți să facem acolo, deci pe parcarea de lângă stadion. Ne-am luat cu timpurile, cu lucrările, cu ce eu știu. La discuția ai avut-o cu primarul? Vă spun eu că... Primarul dacă ai avut. Domnul Pantaleu, haideți, eu vă mai spun, atunci am avut o discuție și cu domnul profesor de la lui. Și atunci era și Dragoș și, sincer, domnul Tarcan a zis, domne, nu. Au fost două variante, unul pe teren, doi pe parcare. Și a zis, domnule, eu mă chinui să așa. Teren, domnule, nici nu se dădea... Spune, nu se dădea nimic, dar au fost două variante. Și s-a zis, nu, nu. Acum, am ajuns în momentul ăsta, oamenii vor să îi ajutăm. Haideți să-i ajutăm. Eu înțeleg că sunt unele reproșuri, înțeleg că sunt... Noțiunea de ajutor sună altceva. Noi trebuie să rezolvăm. Și voi trebuie să rezolvați, nu ajutăm. Da, rezolvare nu ajută. Da, ajutor e altceva. E altceva. Deci, implicit, îi ajutăm. Pentru că în loc să fie un contract conform articolului, eu zic că pentru ei este totuși un ajutor, decât să-l trimiți acasă și... Ia, este adevărat, nu-i poți mulțumi pentru că cei de la module și ei spun, dom'le, dar v-am explicat din ce cauză nu se mai poate la modul. Vă mulțumim, domnul Vice Primar. Într-o retorică politică, sunteți dumneavoastră cei care administrați în momentul de față municipiul și mă refer strict la această aspect, acest proiect de hotărâre. Chiar dumneavoastră ați precizat mai devreme că ați avut soluția de 3600 de metri pătrați încă din 2021. Vreau să vă amintesc faptul că suntem în 2024, da? Și abia ați venit de o lună de zile cu proiectul pentru a merge mai departe. N-ați făcut nimic nici în sensul ăsta pentru a obține avizul de la Ministerul Învățământului, da? Educației. De fapt, ați spus că în comisia reunită ați precizat faptul că aveți, de fapt, un răspuns și trebuie dezmembrat lotul respectiv de terenul de joc. Durează maxim o săptămână, stimați agenții economii, să știți, nu durează mai mult. Deci mai pierdeam o săptămână, două maxim. Cum ați stat până acum 3 ani, 4 ani de când așteptăm? Nu, da, dar aș ruga frumos să vă rezumați asta pe ei. S-a mai discutat aceeași problemă. Am să vă rog frumos să mă întrerupeți. Am să vă rog tare mult să nu mă întrerupeți. Știu că e un tertip de a poate pierde idei. Rugămintea mea este să vă rezumați la proiect. Discutăm aceleași probleme care au fost discutate. Discutăm despre proiectul la piață în momentul de față. Despre proiectul la piață? A povestit despre altceva, ștranul, bazinul olimpic, nu înțeleg. A povestit despre proiectul la piață. Vă rog frumos să nu mă mai întrerupeți. Da? Mai mult decât atât, vreau să fie foarte clar înțeles că tot timpul mi se precizează faptul că echipa PSD pune piedici în a face proiectul la piață. Nu este adevărat. Vreau să vă aduc aminte încă o dată că echipa PSD în 2020 a lăsat un contract numai trebuia implementat, mai ales că în 2021, la începutul anului, a și fost semnat de către primar, pe valoare de 7 milioane de lei. În momentul de față, au făcut ce au făcut și tot la inițiativa noastră, pentru că am avut o comisie în spate care a lucrat și am mișcat lucrurile, l-au semnat contractul în momentul de față cu 12 milioane de lei. Din banii dumneavoastră, bineînțeles, creditele care le plătim. Asta este realitatea. Bun, revenind la suprafață, haideți ca să trecem, că tot aud critici aici, vreau să trecem la suprafață, tot ne spune că nu avem suprafață disponibilă în momentul de față. În zona unde administrația actuală dorește a vă reloca, să știți că avem un disponibil de 224 de metri pătrați. Schița care s-a pus la proiect, da?
dumneavoastră vor să, necesarul dumneavoastră ca să fiți relocați cu toții sunt 218 metri pătrați. Deci ar mai rămâne încă un disponibil de 6 metri pătrați, fără a vă modifica chioșcurile existente. Corect. Da? Corect. Nu înțeleg de ce vă pune la cheltuială, având în vedere că dumneavoastră plătiți de mai bine 20 ceva de ani acolo, 30 de ani. Impozite, taxe, pe tot ceea ce ține acolo și sunteți și la zi. Aveți aici și reprezentantul primarului, care este viceprimarul, puteți să-l întrebați. Eu ieri am fost la dumneavoastră, am văzut situația, că m-a interesat din teren, de asta am și venit. M-am uitat pe hârtii, din păcate asta este realitatea. Nu la noi este problema, ci la dânsii. Vă las un disponibil de 60 de metri pătrați pentru niște pomi, am înțeles, și nu înțeleg de ce, dar când dumneavoastră vă puteți pune fără nicio problemă chioșcul în suprafața respectivă. Ba mai mult decât atât, apropo de legalitate, nu știu cât este de legal să fiți acolo, pentru că în schița prezentată în proiect nu apar modulele care sunt deja acolo. Da. Nu știu distanța, cum vă veți desfășura dumneavoastră activitatea, cât veți fi unul în spate la altul. Deci cea mai bună și optimă variantă era cea de 3600 de metri pătrați, mai dura maxim 2-3 săptămâni, să spun. Este timp necesar, cum a stat 3 ani de zile, sunt fel convins că mai stăteați încă 3-4 săptămâni acolo și vă relocam pe toți, fără să modificați chioșcuri, vă puteați spune și suplimentar, că doar plătiți până la urmă, ca să vă transferați și marfa de la un chioșc la altul. Da. Așa, da. Cum? Așa, mai am mi-am mai notat o chestie aici, că am auzit o discuție, întreba și domnul consilierul Lariu și domnul Fantazie, modulele. Mai sunt niște probleme pe module. Având în vedere că tot ne puneți în momentul de față să hotărâm relocarea și să modificăm contractul și să vinem cu act adițional de la chioșcurile din piață în suprafața respectivă, propun ca cei din module, că tot în discuția cu dânsii au fost ei, da? Putem face și un amendament, dacă nu suntem aici. Facem un amendament să, cine dorește, bineînțeles, că avem loc mai bine de jumătate de spațiu din hală. Da? Să le dăm în hală. Da? Cine dorește, am înțeles că sunt doritori, da? Tot în același proiect mergem cu amendamente. Păi nu ați discutat cu dânsii, că am înțeles că ați fost și nu ați expus problema asta. Nu vreau. Ba, sunt care vreau. Deci, care sunt? Vă rog frumos să nu transformăm ședința într-un dialog al dumneavoastră cu comercianții pe care ați chemat la ședință sau cu domnul administrator. L-am chemat, eu stimați agenții. Deci, vă am ședință de Consiliu Local. V-aș ruga să păstrați solemnitatea ședinței domnul Prodan. Am înțeles punctul dumneavoastră de vedere. Vă rog frumos cu ce am greșit. Da. Eu vă spun acum, n-am greșit cu nimic. Decât că transformat ședința într-un monolog personal. Ați spus de dialog mai devreme. Da? Eu cred că mi-am dobândit această calitate de a vorbi în Consiliul Local și vă rog frumos să nu mă mai întrerupeți. Ați spus că ați terminat. Mai ales că sunt ați spus că ați terminat. A spus că ați terminat. Mai ales că sunteți... Suntem mai aștept la creat realități paralele. Nu. Dumneavoastră tot te și încercați să nu relocați nici măcar acolo. Nu mai amintesc faptul că nici măcar nu aveți majoritate, nici măcar nu aveți majoritate și vreau să ne asumăm noi acest lucru. Serviciul piețe este un serviciu care este în interesul cetățenilor municipiului Pașcani, nu doar al unor comerciali în piață. Dacă vă interesa cu adevărat... Acest serviciu... Ați lăsat să vorbesc și eu. Ați lăsat să vorbiți. Acest serviciu se adresează întregului municipiu. Da. Noi suntem aici pentru a reglementa o activitate care este în beneficiul tuturor cetățenilor municipiului Pașcani. Atât cât se poate, consider că administrația actuală a făcut tot posibil să se întâmple acest lucru. Această dezmembrare, domnul Prodan, nu presupune o formalitate la oficiul de cadastru. Presupune un proiect de hotărâre. Da, se poate face mai multe. Totul se poate. Și dumneavoastră puteți să faceți și la sucru. Sigur, da? Eu vă spun doar atât. Cum ați putea să faceți un proiect fără să vedeți cauza juridică, fundamentul juridic? Avem juriști în primărie, aveți compartimente de specialitate. Vreți să mă duceți în domnul? Eu vă spun doar atât că era imposibil. Nu vreau să o accept, îmi pare rău. Doamne, ne dăm cuvat să fiți dumneavoastră la cuvânt și după aia vă să propun pe cele la vot. Nu, avem amendamente, avem discuții, trebuie să stabilim compartimentul, suprafața alocată, dacă în cap,
comercianții, că de asta au venit aici, da? Vă rog, domnul Gheorghe. Bună ziua încă o dată. Am să încep intervenția mea cu rugămintea adresată dumneavoastră, domnule Conachit, sunteți președintele ședinței. Vă rog frumos să vă comportați ca un președinte de ședință a Consiliului Local a Municipului Pașcani. Lăsați agresivitate. Lăsați agresivitatea verbală și intimidarea. Nu este cazul. Suntem aici, discutăm o problemă foarte importantă a agenților economici din piața din Vale. Stimați domn, doamne, și în ședința pe comisie, văd că și acum sunteți considerați de domnul Conachi masă de manevră a unui partid. Ceea ce este total greșit. Calitatea mea de consilier local, îmi cer scuze, pentru că sunteți jigniți ca ați fi ba PSD-uri, ba PNL-uri, nu. Dumneavoastră sunteți cetățeni ai municipiului Pașcani. Este o problemă în Vale, pentru că trebuie să găsim soluții. După 3 ani și ceva se pare că soluțiile nu există, în sensul de a nu face discriminare, în sensul de a vă rezolva problemele, pentru că nu este ușor. Eu vă cunosc activitatea, știu că sunt trăiți de pe urma acestui business pe care îl aveți, aveți și rate în bancă. În luna decembrie auzeam retorica primarului Pintilie, cum a regăsit el acea suprafață de teren, că face demersul la minister și vă mută pe toți acolo. Acum am văzut retorica viceprimarului, care zice, uite ce soluție bună am găsit, vă micșorăm noi chioșcurile la 4 metri pătrați și v-am mulțumit. Eu cred că este foarte, foarte greșit. În primul rând, vis-a-vis de acel aviz de la minister, hotărârea Consiliului Local, am votat-o, urma ca domnul primar, așa cum se lăuda, să ducă să găsească soluția să rezolve cât mai repede la minister. Pentru că este vorba doar de a merge, dacă vezi să nu-ți răspunde rapid ministerul, te duci în audiență la ministru și până la urmă rezolvi situația rapid. Și atunci, pe această suprafață mare, nu puteam vorbi, nici să vă rupeți chioșcurile, să le tăiați în jumătate, încăpeau cu toții acolo, poate să respectau și normele ISU, că nu știu dacă s-au luat în calcul și acest aspect, da? S-au demolat niște chioșcuri acolo, tot gândindu-se domnul primar cumva să nu se transforme într-un colectiv. În 3-2 are acum aceeași grijă? Când vă înghesuie pe toți acolo, noi în schița asta pusă la proiectul de hotărâri, figurați ca fiind singuri acolo. Pe când, în realitate, acolo sunt alte chioșuri. Da? Nu suntem mulțumiți noi cu soluția propusă. Eu am solicitat o întâlnire de lucru cu toți consilierii sau reprezentanții consilierilor și cu dumneavoastră, ceea ce nu s-a întâmplat. Nu mi s-a dus la cunoștință adresa răspunsului de la minister. Eu am aflat-o pentru că lucrez într-o instituție, dar asta nu înseamnă că noi, Consiliul, nu trebuia să știm că ministerul solicită modificarea cărții funciare, să extrag din cartea funciară acea suprafață. Am aflat astăzi, pentru că am deschis eu subiectul. Deci nu există nicio, cum zic, intenție de comunicare, de colaborare a noastră, ca să găsim cea mai bună soluție. Drept pentru care noi nu vrem să vă împiedicăm cu nimic. Eu vreau să fac un amendament în numele Partidului Social Democrat și anume, la articolul 2, terenurile prevăzute la articolul 1 al prezentei hotărâri pe care vor fi relocați agenții economici, vor avea fiecare suprafața conform contractului. Asta e un aspect. 2. Acea suprafață pe care am propus-o, să o preluăm noi de la CFE Unirea, de 3.000 și ceva de metri pătrați. Pun o întrebare publică. Agenții economici care își desfășoară activitatea în module pot să fie relocați pe aceeași suprafață în contextul în care omul își închiriază un chioșc, de exemplu. Își mută business-ul în chioșc pe suprafața aceea. Deci, nu știu ce ne întreabă, doamnă. Eu întreb juridicul, secretarul,
Deși, repet, eu am mai spus și repet, dar nu se ține cont. În ședință, interpelările se adresează doar primarului și viceprimarului, așa spune pot. Dar am să răspund că nu, pentru că cei de la module au niște contracte specifice, inclusiv contractul se numește privind închirierea spațiilor cu altă destinație decât locuințe. E vorba despre niște spații, nu despre teren. Deci nu putem umbla în felul ăsta de la niște clădiri să dăm teren. Nu mai există atunci acest contract, îl anulăm complet și încheiem. De asta s-a și mers pe ideea suspendării. Și atunci, pentru ce am mai făcut noi acel proiect de hotărâri, domnul viceprimar Pompilu? Pentru că din contract scris se reziliază acum. Nu, să revină nu, nu, în decembrie. Pentru ce am mai solicitat mai ministerului acel teren să-l revină la administrație? Ați fi mai mult spart. Păi, acum văd că noi grăbim o ședință. Atenție, grăbim o ședință. Domnul Conate a spus că primarul avea plătit dinainte concediu. Ok, e normal, firesc, de necontestat. Dar de ce în data de 5 februarie, dumnealui ne convoacă? Deci el știa că azi nu va fi aici fizic, da? Tot în data de 5 ați primit această sumație, ca să eliberați terenul. Bine, acum la ministerie și nu dat bine. Ce să fac? Dar ce v-a dat? Bine. I-a spus să vă adresă, pe care spuneați că nu e adresa. Deci primarul știa că... Aveți adresa? Domnul Podaș, primarul știa că astăzi nu este, da? Putea să convoace ședința în data de 14, când dumnealui era. Care era graba? De ce să nu vină să dea ochii cu cetățenii și să le explice ce se întâmplă? A fost în viața cu oamenii. Păi da, a fost în viața voastră. Eu am niște întrebări. Doamna secretar zice că poate să răspundă doar viceprimarul și primarul. Uite că nu e primarul să-mi răspundă. Domnule, zile au contract, termen de... Domnule, de cum puteți să punem la urmă? Și la data comunicării. Vă rog să mai repetați o dată mea, dar nu poți să o putem să punem la urmă. Domnul Conache, mi-ați permis să vă rog. Haideți, pe dați-mi răzut chestia asta, vă rog. Nu, înainte de asta, spuneți. Facem. E vorba de chioșcu, nu? Nici nu. Înțeles bine? Da, aici suntem mai mult. La amendament? La amendament? La amendament, da. Amendament? Vorba de terenul, de chioșcu, nu? La chioșcu. Deci nu de moduri. Nu contează, lăsați așa. Nu, dar modulii urmează. La chioșcu să vină, la ora față, vă rog, vă rog. Domnul președinte, am o problemă de sănătate și aș dori să mă adresez doamnei secretare, că acolo sunt două contracte. Contractul care se secțioșcă, contractul pe mădure. Dumneavoastră sunt acolo niște de nu știu ce. Deci am contract 5 cu 2 ani, și jumătate de energie, dacă îmi permite. Dacă îmi permite. Suntem la proiectul cu chioșcurile. Haideți să terminăm acest proiect și o să interveniți la proiectul cu modul. Dacă mi-e permis, ca să facem intervii. Discutați despre următorul. Atunci am adresat la următorul proiect. Nu mi-e permis acum. Ce puteți spune la tot v-ați scris la următorul? Puteți, doamna Nedelcu, să repetați amendamentul? Da. La articolul 2. Când se modifică după cum urmează. Terenurile prevăzute la articolul 1 al prezentei hotărâri pe care vor fi relocați agenții economici vor avea fiecare suprafața licitată conform contractului, iar contractele de închiriere ale agenților economici se vor modifica corespunzător în act adițional, ceea ce privește, cred că aici, suprafața și chița. Am fost eu, am schița în față. Dar facem împreună, facem. Punem amendamentul la vot. Cine este pentru? În cap, dar vă arăt eu, putem să... Împotrivă, abțineri. E bună schița sau? Abțineri. Domnul Olariu. Mulțumesc. Domnul Grigoriu. Eu n-am ce. Doamna Pleșcan, ne aude? Abținere. Domnul Agapiței? Abținere. Amendamentul a fost aprobat. Aș dori să mai facem un amendament pentru cei care dețin module, dacă doresc. Dar nu putem să le combinăm. Înțelegeți că două proiecte este de nu acesta este doar de vorbim de terenuri. Deci vorbim de teren. Atât. Următorul este pentru modul. Dacă nu mai sunt alte intervenții, supun proiectul la vot, astfel cum a fost amendat. Cine este pentru?
Împotrivă, abțineri. Domnul Olariu? Pentru. Domnul Grigoriu? Pentru. Doamna Preșan? Pentru. Domnul Agafiții? Pentru. Mulțumesc. 15 voturi pentru. 16 voturi pentru proiectul a fost aprobat. Mergem la proiectul numărul 2. Proiect de hotărâre privind suspendarea contractelor de închiriere privind exploatarea spațiilor cu altă destinație decât locuință, module, proprietate publică a municipiului Pașcani, în conformitate cu prevederile articolului 1557 alineatul 2 de legea 287 din 17 iulie 2009 republicată privind codul civil, cu modificările și completările ulterioare pe perioada realizării obiectivului de investiții, reamenajare piață sală cecărișilor numărul 4 în municipiul Pașcani, județul Iași. Avizele, vă rog. Urmări desfavorabil. Mulțumesc. Sunt în scrierea cuvântului? Domnul Baciu, v-ați înscris, vă rog. Vă mulțumesc. Am vrut să fac un istoric, dacă se poate. Înainte de a avea activitatea care am astăzi, am avut comerțul nealimentar. Dar având o problemă de sănătate a copilului meu, a fost un lucru pe care am făcut pentru el ca să pot să ajung astăzi să am un produs nealimentare. Alimentare. Asta s-a întâmplat în perioada când era în exercițiu domnul primar Panta. Dumnealui a fost care mi-a aprobat prima documentație. Intrând de birou la zona de Delcu, atunci era pe perioada de primar, la care dumneavoastră zice că e un lucru foarte bun, dacă s-a sunt pentru investiții care totuși sunt niște costuri. Dar toată lumea a făcut în jurul. Și aici ridic pălăria pentru faptul că acolo a fost început nucleul copilului, cum a venit. Am fost și la doamna secretară, în care și dumneavoastră mi-a dat atunci, mi-a dat semnătura ca să pot să încălchiri proiectul pe produse alimentare din spațiul. În perioada aceasta au fost făcut documentații. Au făcut proiect pentru o ușă ca să pot să fie funcționabil, ca să existe posibilitatea de funcționare corespunzătoare. Proiectul pentru trecerea de la nealimentar la alimentar, după aia făcut proiect pentru ușă, pentru apătea, pentru apăziunea și așa mai departe. Atunci a fost, când s-a terminat toată documentația, dumneavoastră mi-ați votat și ați fost de acord pentru a-mi desfășura activitate. Într-o care mi-a dus și mi-a luat cotilaje și a fost o bulatură care, cum este, ca fiecare cum are în spațiul care sunt. Una este cu brânzul, cu perechi și așa mai departe. Sunt și investiții care alea sunt fixe. Nu poți să le iei de aici, să duci acasă, în sufragerie, să aduci înapoi. Astăzi văd aici, există un proiect, îmi cer scuze, dezbătut, am venit în sală, aici cred că v-ați plixit de mine, cu hârtii, cu tot felul de lucruri pe care, chiar dacă n-a fost plăcut, chiar dacă nu sunt plăcut, uneori am avut și dreptate, dar din partea pieței. În piață suntem oameni pe care zicem că nu s-a făcut o investiție până astăzi de un cent. Dar au crescut chiriile, au crescut impozitele, n-a spus nimeni nimic cu speranța că dacă noi suntem acei pe care bun contribuabil, cu condițiile zero, îmi cer scuze. Astăzi venim aici și spunem pe următor, se închide celelalte. Dacă am văzut o clădire de 10 etaje și în jurul circulat oameni cu niște panouri la 6 metri și astăzi nu se poate, primesc o notificare pe care spune, se încheie, doamna secretară aici aș vrea ca să ajung la dumneavoastră, era întrebarea, în acel contract spune că se încheie, cum vine nuanța textului? Care contract? Contractul e pe module. Cam acolo și eu niște drepturi, ca fiecare din modul. Nu mai e obligație. Da, dar vorbim de sistematizare, domnule. Până la sistematizare mai avem o față. Sigur că da, că nimeni nu se opune.
Tematizarea de decenii. În cazul în care interesul național sau local sau o impune, prin denunțare unilaterală de către locator, adică de noi, da, vorbim de încetarea contractului de închiriere, da? Da. Mai scrie ceva? Vorbim juste și prealabile în sarcina acesteia, în caz de dezacord, prin competență instanța de judecată. Doar că noi nu încetăm contractele. Și atunci s-a spus aici în ședință, le dăm o posibilitate, adică nu-i încetăm contractul, dar după lege nu e o chestie de a spune că dumneavoastră puteți înceta contractul când doriți. Cum? Eu vezi că mai există și niște drepturi acolo care spune. Pentru faptul că el trebuie să plătim o descoperire. Pentru faptul că dați posibilitatea la comuna acolo. Asta în momentul în care se ia decizia unilaterală. Noi tocmai din cauza asta nu luăm decizia de a închide. Da? Îl suspendăm contractul. Astfel încât... Dar e altceva, domnul vice. E altceva să-mi spuneți mie că eu vă dau șansa că nu vă închid. Nu! După ce se termină, vin singur, automat. Nu îmi spuneți dumneavoastră când încheiați, îmi existați contractul sau cum se numește termenul? Suspendare. Suspendarea contractului. Dar am și un drept acolo. Există între părți un comun acord. La... Păi cum nu mergi? Nu încetăm. Deci nu încetează. Și asta este o facilitate. La dumneavoastră. Sigur că este o facilitate. Merg mai departe. Ascultați-vă de ce vă spun. Am terminat. Merg mai departe. Problema este și alta. Doamna secretară, ca să termin. Înțeleagă că este o facilitate. Vă rog, haideți. După aia spune evacuarea din spațiu. Dar până astăzi n-am înțeles, adică o față de termofan, trebuie să scoate oameni mobilier care este pentru publicitate, pentru expunere, nu poate folosi acasă. Nici să-l pună casă, nici în garaj, nu-l cape. Are 3 metri înălțime, nu-l pune omul ăla, mobilierul ăla. Hai cu masa și-o ia. Dar să-și evacueze tot din spațiu, că e, ăsta este ajutorul. Când noi susținem, băi, să fie salarii acolo, să aducem oameni să trecem, sunt 3 familii în piață, pe care ei sunt pensionari, copiii lor au vrut să vină să investească și au văzut aici, doamne, mă duc în apoi, ce să văd aici, care este susținerea, care este morala atunci? Nu trebuie să găsim o soluție. Închide moduli. Modulii sunt noi aproape. Că-s făcute încoace investiții extraordinare. Pe timpul ăla era investiția extraordinar de frumoasă în oraș. A pieții. O închidem în prăjmânt și frumos este. Pentru schimbat acoperișul și un termopan în față. De ce? Când noi putem să lucrăm. O facem frumos interiorul, facem frumos exteriorul și toată lumea este bine și frumos. Dar este foarte ușor să spunem închiderea. Cine și-a sub închiderea? Înțeles. Ca închiere. Dacă nu este permis, ca închiere. În ocazia asta, dacă suntem aici și dacă totuși nu este campanie electorală, să închide, să închide. Îmi iau acasă și plec în duc și așa mai departe. Este foarte ușor. Că până la urmă nu o să stau acum să mă plâng față dumneavoastră când am și trăit. Mi-a dat Dumnezeu sănătate, mă mai fac și lucruri în alte situații. Dar gândiți-vă că nu este corect. Adică dacă eu fac o clădire înăuntru, alta și o clădire de sute de mii de euro, e cea mai mare realizare pe această planetă. Deci, încă ceva, acolo este armament, trebuie să aveți perimetri înconjurați cu 10 metri de gard. Ce face dumneavoastră? Face o clădire din nu știu metri, la tine nu știu metri și atât. Nu poate să funcționeze acele module? Câte mașini intră pe oră în constructorul ăsta pe care unul din oraș nu este lăudat cum era de acolo? Ăla parcare bagheta magică. Cine e ăla? Când au venit oamenii de la Scoata Închei, când au venit cu varză, au spus că la noi Consiliul Local, că la noi aici e bucurie, i-au pus în față. Iar pe aia au venit poliția, care nu știu și eu am iertat și au fugărit. Deci aia care sunt afară, care vin afară cu civil, sunt foarte dulce, sunt foarte frumoși. Și aici din oraș, de ce e asta? E
eu v-aș, eu te-mi adresez domnului sau dumneavoastră. Da. Dumneavoastră ați închidit modurile alea, n-ați, dacă ați știți, ziceți, face șantier. N-ați închidit frumos partea interioară. Eu aș face altceva, dacă, și merg în poate. Mă rog. Dacă e conform legii, tot discutați dumneavoastră, având în vedere că avem expunere la stradă, da? Dacă dumneavoastră sunteți de acord, bineînțeles, cu tot ceva, putem face o cale de acces să serviți în partea cealaltă. Da, am făcut. Aveți făcut-o mai simplu, dacă aveți. Dar, deci putem funcționa, dar trebuie să stipulăm clar că pe durata șantierului nu aveți cum să intrați și din partea dar de piață. Dar pentru colegii mei aș vrea să nu își evacueze de acolo. Nu mi se pare corect. Bun. Ne întoarcem la ceea ce am aprobat în decembrie, la cei 3600 de metri. Dacă mergeam mai... Nu se poate funcționa niciunul. Vinde produse alimentare în condițiile în care s-ar lucra la podul dumneavoastră. Domnul Proda, la domnule se predă tot amplasament, înțelegeți? Acolo nu putem preda așa cu domnul ăla să nu facă. Se predă, se împrejmuiește domnul meu. Se împrejmuiește. Astea sunt legile. Și nimeni ne-au venit și ne verifică și în construcții, că sunt toată lumea. Deci eu nu pot. Știu care este nemulțumirea domnului Baciu, că am discutat și eu. Am explicat când ai predat acolo. Eu nu pot să stau eu primării sau constructorul să păzească. Am văzut ce utilaje are. Sunt de acord. Dar trebuie să, domnule, orice să facem, dar să facem cu sacrificii. Haideți să înțeleg. Vrem să facem sau nu vrem? Scur. Adică, domnul Baciu, eu am discutat și m-am spus. Nimeni nu știa obligația să vă păzească tot ce aveți dumneavoastră acolo. Se intervine la geam, se intervine la acoperiș, la pereți. Deci, credeți-vă că am analizat-o pe toate părțile. Mai puțin ce ați vorbit. Nu mai domnule, ce faci acolo? Ascultă-mă puțin, el este. Eu nu ți-a spus mă puțin. Deci el a spus, eu aș vrea și are pe pereți acolo. Da? Eu ce zic? De ce să facem licitație? Ei au licitat pentru o clădire. Ceilalți au licitat pentru materiale de teren. Aici ar trebui să-i recunoaște. Ca să nu-și oprească activitatea. Dar mai își amortizează nici cât de bani în chioșc. Lăsați-i pe ei să-și facă calculele, domnul administrator. Nu va primi aviz. Domnul Baciu, trebuie să dăți moșteri. Domnul Baciu, să faceți alimentație publică într-un chioșc. De ce să nu faceți? Doamna Consiliu, nu să nu faceți. Ce vreți dumneavoastră? Nimeni nu și-a angajamentul că vă păzește ața. Știți și dumneavoastră ce înseamnă când intră constructorul. Noi ne-am lovit la școala 3, domnul Bodoașcă este cu băncii care au fost în clasă. Deci credeți-mă, eu una la mână, a doua la mână. Când îi predai amplasamentul constructorului, trebuie să-i dai încăperea în goală. Credeți, nu că nu vreau, nu că nu fac nimic în sensul ăsta, dar nu am cum. Așa mă obligă legea. Asta este. Curios este că v-am spus și când ne-am întâlnit data trecută. Doamne, ce faci cu ăsta? Trebuia să fii mut. Și a zis, nu e o problemă. Acum, v-ați... Dimutat. Dimutat, n-am o șumă. Dar i-a dat variantă.
fi mutată, dar acum nu pot să mut acum ce am eu pipereța aia, dar constructorul, în momentul când vine, e teren, aici este construcție, e diferență de părți. Dincolo pe partea, da, îi ducem, dar aici sunt moduli. E o construcție care... Dar și toată lumea așa, modulile dur. Toată lumea așa, tot ce are în modul și raptul și astea. Pentru că nu știa nicio răspundere constructorul, noi nici atât nu avem cum să ne luăm pentru că predăm amplasamentul lui. Înțelegeți? Adică nu avem și ce să lucrez acolo. Cred că am vorbit cât se poate de clar, orice am putea face. Uite, dacă altcineva are o părere, s-o spune. Tocmai asta înseamnă că predai amplasamentul, adică omul nu vine să zică, te rog frumos, deschidem. Omul să aibă liber să intre, să demonteze tot ce este demontat la termopane. Se intervine la interior, am înțeles. Când dai geamurile jos, asta e intervine. Îl aduce înapoi, îl montează, ce faci? Înțeles, își asumă domnul Baciu aspectul. Dar n-am că, este problema noastră. Domnul Baciu își asumă că poate să rămână acele investiții acolo pe teroare. Eu nu că nu vrem, nu ai cum. Nu ai cum. Deci, dar tu nu știi că ai termopani, firmă în termopani. Nu știi cum e când se intră acolo, dai termopanul și pui el ăla, da? Dar tot trebuie să făcut în retușul. Oamenii vin sclapul, tot ce este, vopsit din bărâni de astea. Și oamenii vin și din sta acolo să-i păzească scriptioză ce mai are acolo, cuptoare și asta. Nu stă nimeni. Ce îi păzesc? Deci, dacă îmi dați voie, domnul Baciu, am înțeles doleanțele dumneavoastră. Domnul viceprimarul a explicat. Mai sunt alte probleme la proiect? Dacă ferească, domnul, scuze-mă puțin, dacă ferească, domnul, identificăm o soluție. Eu știu, zic prin absurd, domnule, stau, mă gândesc până eu ce găsesc o soluție. Dacă o găsesc, ce ajut. Dar nu, acum, sincer, de față, cu toți prin clar. Nu mai promiteți, domnule, că doi ani jumate ați promis, erați în colț de acolo, ați promis că personal vă ocupați de ei și 3 săptămâni găsiți soluția pentru toți. Da, și soluția nu fost găsită, Vlădus, nu mă mai... Da, trebuie soluția când după 3 ani aici sunt. Nu ne mai promiteți nimic, vă rog. Da, am înțeles, promite tu. Dar nu ce am promis, eu am zis, așa, a spus în colț, ce mai vă promit eu că 3 săptămâni rezolv problema. Și... Am găsit o soluție. Da, domnul Vichel, nu există cineva, domnul Vichel, care are un amendament vizabil de lucrul ăsta. Noi ne asumăm că aici suntem în omul. Deci dacă... Noi suntem, domnul Vichel, noi suntem adunează, consultul pleacă. S-a zis și domnul Lariu la cuvânt. Vă rog, domnul Lariu. Eu rămân în continuare la ideea că se creează discriminare. Cum s-a găsit soluția pentru cei care au terenul de relocare, așa se putea să găsi soluția și pentru cei cu moduri. Și aici vă dau așa o idee. Se puteau achiziționa niște moduri care pot fi folosite în alte părți cu alte ocazii, da? Și puse într-un loc să zicem, dacă s-ar fi făcut din timp, da? Pentru că dacă stați și ne uităm un pic la ce ne spunea domnul viceprimar, că a fi comis să spune acum, care e soluția din 2021. Deci nu avem o hârtie scrisă, dar îi facem ca aia, domnul viceprimar, e electoral, așa, că așa nu este electoral, am să-ți arăt și documente ca să nu mai vorbești tu electoral. Păi, dacă vreți documente, când apară de-a dat mai din... scandal în orice ședință, altceva, nu am documentul. Dacă aveți un document
fost un viceprimar, înseamnă că n-ați făcut nimic așa, se nu-ți vădă la tenise. Te-am așteptat că domnul Arigor, exact, cum vrea și colegul. Ar fi trebuit să faci ceva în sensul. Asta înseamnă incompetență, să-i transmite domnul viceprimar. Și în ceea ce privesc cu contractele respective sau lucrurile alea, acele măsuri puteau puse pe partea de la stadion. Dacă cineva era interesat, în ultimul în urmă din anul, dar v-am zis, domnule viceprimar, vă pare faptul că n-ați făcut din două lucruri, nu știu, ați avut soluția cu inimentul măcioare și ați spunit, înseamnă că trebuie să vă dați demisia din cauza incompetenței. Să vii și mă scrii tu, te rog frumos, vă rog să mă rog bine, să te explic, domnule, înțelegeți că mai mult, nu te fac. Eu, ce primar, ce face, domnule, aveți o propunere pentru acest proiect? Înțelegeți divergențele, cum eu contractez? Vă mulțumim! Domnul Bacoveniță. La propunerea domnului Sorin Colariu, cu modulul de ce nu oferim că suntem mai bine în care de chestionare și folosim o dată pe an, în luna decembrie, în două săptămâni. Speculații de genul căsuțele de la Crăciun sau mai știu ce alte chestiuni de ce, nu știu ce, eu consider că atât cât s-a putut, administrația publică locală a făcut tot ceea ce trebuie. Domnul președinte, vă aduc aminte că acele căsuțe nu sunt construcții și nu se supun acelui acele idei. Nu pare rău. Nu de vă rog, doamna de repunct. Vreau să solicităm 5 minute pauză pentru că vrem să formulăm amendament și să ne consultăm și cu aceștia. Dacă sunt dezacord. Supunem la vot. Supunem la vot. Cine este pentru pauză? Supunem la vot. Împotrivă? Abțineri? Domnul Olăriu? Mai sunt discuții la proiect? Dacă nu mai sunt avem discuții la proiect, spunem proiectul la proiect. Vă rog, am luat o clima, dar unul, primul îl fac direct, al doilea am o întrebare. Agenții economici, care din motive obiective nu au posibilitatea să-și reloce utilajele, prin asumare proprie pot lăsa echipamentele în module pe perioada sistematizării, fapt ce va fi prevăzut în procesul verbal de predare primire. Dacă dumneavoastră puteți să ne spuneți ce înseamnă motive obiective. Nu știu, au niște utilaje acolo sparte prin perete și nu poate să... Investiții deja făcute. Cu de-a zis poate să le facă în nepătate. Spuneți-ne ce utilaje aveți băgate în perete sau... Tubulatura e altceva, nu e utilajă. Am cuptorul care vrea o mână la cuptorul care am avut comandă cel nu l-a dus o montat acolo. Echipament. Agenții economici care din motive obiective nu au posibilitatea să-și reloce utilajele respective echipamentele, da?
respectiv echipamente, prin echipamente, prin asumare proprie, pot lăsa echipamentele, utilajele și utilajele în modulul, în module, pe perioada sistematizării, fapt ce va fi trebuit. Pe răspunderea acestora. A spus prin asumare. În momentul în care va fi depredat amplasamentul, constructorul s-ar putea să refuze să-l preia. Exact. Și o să ne trezim când ne uităm la stele. Am zis că vrem să dăm drumul la proiect. Haideți să o gândim. De ce se refuze dacă nu se intervine în interior? Domnul Rățoi, își asumă. Pentru că avem și în ședință pe unul dintre agenții. Acest fapt va fi prevăzut în procesul verbal. Deci când predai amplasamentul, practic ăla trebuie să aibă intrare liberă la spate. Nu trebuie să-l cheme pe domnul Baciu de acasă. Doi, în momentul în care vede că nu este predat, nu este spațiu, nu-ți preia amplasamentul. Ce facem atunci? Trebuie să-l preia. Își asumă răspunderea domnului. Să cumpere alte echipamente după ce își asumă și procesul verbal de predare primirii. Păi da, asta scrie în amendament. Și prezărit. Bineînțeles, e dreptul noastră amendamentul să-l fac. Deci, putem? Nu e bine. Punctorul nostru preia în plasă. Eu înțeleg. Dacă am ajuns să dezbatem proiectul, vreau să menționez că domnul Pantaz a anunțat că nu participă nici la dezbatere și nici la vot. Să rămână consemnat. Am înțeles. Din punctul meu de vedere, toată lumea își dorește, odată investiția asta finalizată, inclusiv persoanele care au desfășoară activități comerciale în piață și trebuie să înțeleagă că ceea ce se întâmplă acolo este și spre binele lor, pentru că au dorit condiții acolo pentru desfășurarea comerțului. Aceste condiții nu pot fi duse la bun sfârșit decât dacă li se lasă amplasamentul liber acelui constructor. Nu poți să-i impui constructorului să vezi să păzească dumneavoastră utilajele, domnul Baciu. Pentru că pe șantier sunt 600 de oameni, 300, 100, cât vor fi. Nu știu, zic eu, cine își asumă? Nu își asumă, noi ne impunem constructorului o anumită condiție. Haideți să ne oprim cu discuția asta inutilă. La școala, Iordache, cu Zinop, școala n-a fost lăsată goală și un constructor a lucrat. Dar nu că rata, mobilii, nu? Hai să haideți să vă spun unul. Deci s-a scos mobilierul din toată școala aproape. Am mai rămas două clase.
Știți cum a pus mobilierul ăla pe urmă? Eu știu. Știți, da? Despre ce este vorba. Atunci, dacă, haideți să nu mai discutăm. Dacă agentul economic își nu, dar asumă de propria răspundere. Eu știu că disponibilitatea de a găsi soluții de colaborare. Pentru ce micramonăm noi să nu votăm acest amendament? Dacă domnul Pace își lasă acolo utilaj și nu va găsi defecte, este problema lui și-o asumat. Dacă constructor nu preia amplasamentul, eu asta vă întreb. Ce facem? Doamna consilier, o să găsiți o maestria noastră personală, să găsiți locali de comunicare. Este putem risca ca din cauza unui singur modul sunt dispoziții legale. Având în vedere că agentul economic își asumă din proces de bani, nu are niciun element. Școala Iordache Sarcăguțe nu a fost un practic. Noi vorbim aici de amplasament, tot. Domnul Bănachie, noi vorbim aici de amplasament, cel care face șantierul și asum. Supunem amendamentul la vot. Cine este pentru? Utilajele și echipamentele, ce nu pot fi relocate din module, rămân în spațiu pe perioada pe răspunderea, scuze, a proprietarilor acestor utilaje și echipamente, fapt ce va fi consemnat în procesul verbal de predare-primire al modului. Dar se încheie un proces verbal de primirea modulului? Da, da. Predare. Dă amplasament. Exact. Amplasament. Și dumneavoastră, primăria OAT-ul, faceți proces verbal de predare-primire cu respectivul agent. Nimic. Păi cum să fac eu cu el? Păi nu dumneavoastră i-ați dat? Noi, contractul de Dumnezeu, eu nu pot să fac eu cu dânsul. Cum faceți eliminarea asta? Eu nu mi-asum. Domnul primăria are o singură proprietate. Nu utilaj. Supunem amendamentul domnului Prudan la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abținere? Era o discuție. Abține. Nu faci și la vot. Abține, domnul. Abține. La mine abține. Și cei de montani. Domnul Grigoriu. Abținere. Domnul Olariu. Pentru. Domnul Peștan. Abținere. Domnul Zafiței. Împotrivă. Mulțumesc. Nu se predea primăria utilajele unei terță parte. Mulțumesc, doamne, nu a fost aprobat. Domnul Prodan, mai avem un... Aș mai fi avut un amendament, dar vreau să-l întreb public, doamna secretar, că nu este ok din punct de vedere juridic. Avem acele module din piață care doresc, în urma discuțiilor cu dânșii, e chiar, să își transfere o parte din activitate în hală, având în vedere că avem spațiu disponibil acolo. Nu putem face pe acest proiect să le dăm suprafața de care avem și nevoie. Putem licitație, atât pentru că... Deci se pot înscrie oricând la licitație? Da. Poate să scoată pe perioadă determinată, clar, pentru că va intra și cala. Deci trebuie să inițieze. Procedură de licitație, pe perioadă determinată, va fi condiție pentru șcala. Solicitare, și solicitare, că poate nu vor, noi putem obliga. La solicitare se vor scoate la licitație pe perioadă determinată, repet, până când intră șcala în reamenajare. Chestia asta ar însemna cât, doamna Maria? Este de durată, procedura de licitație. Vă rog, spuneți, cât durează? Deci licitația va dura undeva în jur la 3 luni. Deci asta doar dacă doriți să întârziem proiectul, facem așa. Nu, dar poate să nu zic din modul în care 3 luni durează. Oprește puțin. Deci cei care au marfă în modul și vor să vină în hală, de-abia după 3 luni. Da, 6 luni sau 9 luni. Și mai stă 6 luni, că 9 luni durează proiectul.
în prima etapă. Noi trebuie să eliberăm spațiile, modulile acum. Dar nu are dar nu e vorba de moduluri, e vorba de perioada pe care o licitează spațiul. Da, dar astea sunt chestiuni. Eu am, mie îmi pare rău că acest amendament nu a trecut, pentru că nu era nicio problemă dacă proprietarul și-a asumat responsabilitatea. Fac apel la primarul care este absent. Astăzi fac apel la viceprimar și la compartimentul de specialitate, domnul administrator este prezent, să urgentați obținerea avizului de la Ministerul Educației. Dezmembrarea se poate face în câteva zile. Mergeți la audiență personal, personal. Mai încercați, îl veți obține. Doi. Scoateți la licitație, chiar dacă durează procedura, noi putem întâlni într-o ședință de îndată, dacă trebuie, ca să aprobăm scoaterea la licitație a suprafeței de teren din hală care nu este ocupată, chiar dacă cei care au comercializează articole textile vor sta 3 luni de zile cu contractul suspendat, dar își vor rezolva problema. Contractul se pot încheia pe durată 6 luni sau nu știu, pentru că trebuie să nu mințim oamenii. Contractul de executare a lucrărilor este de 2 ani de zile. Nu 15 luni. Se prea poate, se prea poate. Poate interveni orice. Până în momentul în care se apucă de investiție. Să spunem ceva de genul în momentul în care se apucă de investiție. Exact. Nu 6 luni, nu 3 luni. Poate durează 9 luni, 5 luni. Eu sper să nu durezi 9 luni. Așa, pe suprafața de teren pe care o preluăm în administrație, acei 3.000 și ceva de metri pătrați, după ce relocați toți agenții economici care au contractul în vigoare, vă rog frumos să scoateți la licitație suprafețele de teren, am pregătit din timp, cum sunt 2.000 care sunt aici, au desfășoară activitatea în locurile, au deja un container. Ca să poate să participe la licitație, să-și desfășoare în continuare activitatea. Ok. Supunem proiectul la vot. Hai, la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Domnul Grigoriu? Pentru. Pentru. Domnul Olariu? Pentru. Doamna Peșcan? Pentru. Domnul Gafiței? Pentru. Proiectul a fost aprobat în 15 voturi. Vă mulțumesc. Având în vedere că a fost revizat de zi, vă mulțumesc.